dar te rugăm prin Domnul Iisus Hristos, mângâie această familie, Doamne. Mângâie, Doamne, pe sora Verica, dai putere de la Tine, Doamne. Rămâi, Doamne, cu noi și într această clipă și noi te slăvim și te binecuvântăm de acum și până în veci. Amin. Haideți să ascultăm câteva din epistola a doua lui Petru, capitolul 3, de la versetul 9 până la lui cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Ziua Domnului însă va veni ca un hoț, în ziua aceea cerurile vor trece cu trosnet, trupurile cerești se vor topi de mare căldură și pământul cu tot ce este pe el va arde. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi, printr-o purtare sfântă și evlavioasă, așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor peri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului. Dar noi, după făgăduința Lui, așteptăm ceruri noi și un pământ nou în care va locui neprihănirea. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea Lui fără prihană, fără vină și în pace, să credeți că îndelunga răbdarea Domnului nostru este mântuire, cum v-a spus și prea iubitul nostru frate Pavel, după înțelepciunea dată lui. Amin. Slăvim pe Domnul cu o cântare și fratele Ghița Brișciuc ne va sluji din cuvântul Domnului. Domnul să-L binecuvintează pe el și pe noi toți. Amin. O, ce frumoasă fiva cântarea, când ne vom întâlni, când răsuna va cerul și marea, ea noastră melodii. O, ce frumos va răsuna și ce duios noi vom cânta. O, ce frumoase melodii noi vom cânta ca îngerii pe străzi de aur însărătoare, cu ramuri de palmier. Noi vom cânta o nouă cântare cu îngerii în cer. O, ce frumos va răsuna și ce duios noi vom cânta. O, ce frumoase
frați, surori, iubiți ascultători, stimată familie îndurerată, chiar dacă suntem în locul acesta în care vedem că țărâna și-a deschis gura ca să-l ia pe fratele nostru, totuși să ne unim inimile și să-L binecuvântăm pe Dumnezeu veșnic, atotputernic, sfânt și drept, pentru că El a rânduit toate aceste lucruri. De la începutul Bibliei, cuvântul lui Dumnezeu spune că Dumnezeu a zis că din țărână ești și în țărână te vei întoarce. Și a sosit vremea ca unul din cei dragi ai noștri să se coboare în țărână. Dar noi aceia care suntem copiii lui Dumnezeu, avem încredere aceasta că deasupra noastră este Dumnezeu care privește la noi și ne vede inimile noastre. Ceea ce contează cel mai mult este dacă noi avem o relație bună cu Dumnezeu. S-au citit cuvinte minunate în această zi, acolo acasă, la fratele nostru, și spune cuvântul lui Dumnezeu că Domnul Iisus s-a dus să pregătească un loc, ca acolo unde este El să fie și slujitorii Lui. Și în rugăciunea Domnului Iisus, din Ioan 17, cuvântul lui Dumnezeu ne spune că dorința Domnului Iisus, îndreptată către Dumnezeu atunci când Tatăl, vreau ca acolo unde sunt eu să fie și cei care m-au urmat, ca să vadă slava mea înainte de întemeierea lumii. Noi îi mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne iubește și l-a trimis pe singurul lui Fiu, pe Domnul Iisus, ca să moară pentru noi, să ne răscumpere din păcatele noastre și va veni o vreme când ne vom bucura împreună cu El în împărăția Lui, binecuvântat să fie numele Domnului. În predicile, în cuvântul de acasă s-a creionat cumva care este calea care duce către cer și care este calea rea care merge unde n-am vrea să ajungă nimeni dintre cei care sunt astăzi în locul acesta. De aceea dorim ca Dumnezeu să lucreze prin Duhul Sfânt la orice inimă care ascultă astăzi cuvântul lui Dumnezeu. Câtă vreme mai suntem aici în viață, cuvântul lui Dumnezeu poate să aducă schimbarea inimii și poate să ne transfere pe calea care duce în cer. Și Dumnezeu este acela care prin Duhul Sfânt poate da biruință oricărui păcătos care vine la Domnul Iisus Hristos. Domnul Iisus spune tot în Ioan aici la capitolul 12, iar Iisus a strigat: cine crede în mine, nu crede în mine, ci în Cel ce m-a trimis pe mine. Și cine mă vede pe mine, vede pe Cel ce m-a trimis pe mine. Eu am venit ca să fiu o lumină, ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. În lumea aceasta, cei care stau nepăsători față de această mântuire care este arătată de Sfânta Scriptură, acești oameni stau în întuneric. Cine vine la Domnul Iisus trece din întuneric la lumină. Și este așa de minunat să avem în inimile noastre lumina care vine de sus, lumina care a fost turnată prin Duhul Sfânt peste orice păcătos și astfel lumina aceasta ne îndreaptă întotdeauna spre Dumnezeu. Spune cuvântul mai departe: dacă aude cineva cuvintele mele și nu le păzește, nu eu îl judec, căci eu n-am venit să judec lumea, ci să mântuiesc lumea. Pe cine mă nesocotește și nu primește cuvintele mele, are cine l-o osândi. Cuvântul pe care l-am vestit eu, acela îl va osândi ziua de apoi. Și acum am fost important, căci n-am vorbit de la mine însuși, ci Tatăl care m-a trimis, El însuși mi-a poruncit ce trebuie să spun și cum trebuie să vorbesc. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru acest cuvânt care răsună și astăzi în mijlocul nostru.
să ne păstreze mai departe în această lumină a cuvântului, trăind viața în curăție de inimă și în ascultare de Dumnezeu. Iar cei care încă n-au putut sau n-au înțeles sau n-au vrut, poate până în prezent, să își predea viața în mâna Domnului Isus, astăzi, când se aude glasul Lui, nu vă împietriți inima, ci cuvântul lui Dumnezeu să-L lăsați să pătrundă în inimă. Încercați să cercetați cuvântul lui Dumnezeu. Dacă cineva n-are o Biblie, să facă rost de Biblie, dar în vremea aceasta știm că cuvântul lui Dumnezeu se găsește în fiecare casă. Problema este să luăm aminte, problema este să o cercetăm și mai ales să o trăim în viața noastră și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. În cuvântul care s-a citit aici, în locul acesta din a doua Petru, spune cuvântul lui Dumnezeu că El mai are încă răbdare pentru toți și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Dumnezeu este acela care iubește sufletul păcătosului. Nu vă gândiți că sunteți prea slabi sau prea răi ca să puteți sluji lui Dumnezeu, ci îndrăzniți și veniți la Domnul Iisus Hristos, care dă Duhul Său cel Sfânt în inimile păcătoșilor și prin Duhul Lui cel Sfânt vom putea birui lumea aceasta și tot ce este în ea și ne vom putea apropia tot mai mult de Dumnezeu. Vedem că lucrurile din lumea aceasta se schimbă tot mereu. Sunt probleme tot mai grele care sunt descrise aici în cuvântul lui Dumnezeu. Domnul Iisus spune că în vremea din urmă vor fi războaie, zeci de războaie și alte lucruri care îngrozesc lumea. Dar, spune cuvântul Domnului aici acum, că toate aceste lucruri în vremea aceasta, Dumnezeu să ne binecuvânteze, să-L așteptăm fiecare cu bucurie și cu teamă sau cu indiferență, ci să așteptăm cu bucurie și îl vom aștepta cu bucurie numai atunci când bugetul nostru curat, inima noastră curată, va putea să spună: vino, Doamne Iisuse, și Domnul să ne binecuvânteze pe toți, să putem spune cuvântul acesta. Noi, după făgăduința Lui, așteptăm ceruri noi și un pământ nou în care va locui neprihănirea. Dacă aici este durere, necaz, va veni vremea când ne vom bucura de ceea ce Domnul Iisus a dus să ne pregătească. Și în încheiere aș vrea să citesc un cuvânt din Apocalipsa, din capitolul 21, unde spune cuvântul lui Dumnezeu: și eu am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, Noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea: iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii. El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei. El va fi Dumnezeul lor. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Îi mulțumim lui Dumnezeu că avem aceste făgăduințe minunate și scumpe și să ne rugăm Domnului să ne învrednicească, să avem parte de ele. Dar toate acestea, ne vom bucura de toate acestea
dacă astăzi, acum, ne predăm viața în mâna Domnului, îl urmăm pe El și Domnul ne va da răsplătirile Lui. Doresc ca Dumnezeu să binecuvinteze familia îndurerată în clipa aceasta a despărțirii. Domnul să fie cu noi, cu toți, să ne călăuzească Dumnezeu pe pământul acesta până vom ajunge acolo unde dorim. Domnul să fie slăvit în veci. Amin. Duhul Domnului spunea că are în vedere Dumnezeu să pregătească ceruri noi în pământ nou. E vorba de lucruri noi, frați și surori, dragi ascultători. Știți că acolo vor ajunge și oameni noi, oameni schimbați, oameni transformați după voia lui Dumnezeu. Spunea cuvântul Domnului că acolo va ajunge să locuiască neprihănirea, oameni curați la suflet. Întreabă-te, cum ești înaintea Domnului? Ești într-adevăr un om nou? Ești un om schimbat, transformat? Sau lucrurile lumii acesteia, poftele lumii, lucrurile care duc înspre iad te copleșesc? Deci în planul său spunea că El nu dorește moartea păcătosului, ci dorește ca toți oamenii să vină la pocăință, să-L înțeleagă pe Dumnezeu, să-L asculte pe Dumnezeu. Doamne, ajută-ne pe toți! Amin. Doamne, dăruiește-ne putere să Te putem sluji până la sfârșit. Amin. Amin. Un ultim cuvânt din încheiere vreau să-l citesc din Daniel, capitolul 12, versetul 13. Pentru fratele Gheorghe care a plecat dintre noi. Uitați cuvântul Domnului ce spune. Iar tu, Gheorghe, Solomon, du-te până va veni sfârșitul, tu te vei odihni și te vei scula iarăși odată în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor. Iată ce făgăduință minunată din partea lui Dumnezeu. Fratele nostru, trupul aici se depune, sufletul lui, Duhul lui, va fi din nou, se va întâlni cu cel care l-a slujit, Domnul îi va fi binevoitor, îl va primi în împărăția veșnică. Dumnezeu să ne ajute pe toți și Domnul să ne binecuvinteze cu viață veșnică. Amin. Amin. Fratele Marius, să mulțumească Domnului pentru timpul în care l-am petrecut aici. Eu mă gândeam că eu globă, că chiar face trădăți. Te rog, tătuță, să rog. Tatăl meu, scumpul meu. Te rog, tătuță, să rog, rămas un loc liber, tătu pentru tine. Este o golă casă și o golă inima mea. Te rog, tătuță, să rog, de fărtele meu. Te rog, tată, să mai stai cu mine. Partea familiei, fratele Radu, care un cuvânt de mulțumire copilă. Scumpii mei frați, consateni, biserici în Domnul Iisus Hristos, vă mulțumesc în numele Domnului Iisus pentru acest moment care ați petrecut pe cumnatul meu. Duminică, la ora 3 a fost la mine, m-a vizitat, dar să știți că viața lui a fost foarte scurtă. În 30 de secunde, numai cât a ieșit de la mine, de la poartă până în drum, a făcut infart și a plecat. A plecat la spital, doctorii n-au putut face nimic, a fost hotărârea lui Dumnezeu. De aceasta vă mulțumesc în numele Domnului Iisus pentru că ați simțit cu noi sărele de privechi. Mulțumim fratelui Toader, fratelui Ghiță Turturean, Domnul să le binecuvinteze pentru ajutorul care ne l-a dat și pentru înmormântare. Mulțumim cumnatului nostru din America care a simțit la această înmormântare și la toți cei ce au trimis. Să știți că el a plecat dintre noi, noi am rămas. A rămas un singur lucru. Noi care am auzit cuvântul, pentru el nu mai este valabil pentru noi să ne pocăim
și să ne întâlnim pe plaiurile minunate. Amin. Amin. Domnul să te binecuvânteze. În continuare, în timpul unei cântări, cei care sunt rânduiți vor depune sicriul în mormânt. Își vor face lucrarea până la capăt. Nu te duci și tătuță. Nu te duci și tătuță. Nu te duci, puiuță. Puiuță, mai ieși pe mine cu tine, tătuță. Să nu mă alegi că m-ai lăsat singur în bani. Nu mai au găsit mântuirea, tătuță. Numai tu știi, Doamne Iisus, durerea mea și tu. Numai Dumnezeu știa durerea mea și tu. Împărțau cu tine. Vai, cât tare scumpă-i moartea. Vai, tătuța mea, nu te-a lăsat de locul. Vai, tătuță, că nu mai asta este dezbărțarea noastră. Toată mi-i spune mi-au cuvânt, tătuță, să-l înțelegi. Poți mi-ai deschis ochișorii și mi-ai făcut în frână. Omul și mai Vai, tătuță, să mai iei lângă tine, tătuță. Tu știi că eu am rămas singur în străină. Te rog, tată, să nu mă alegi. Și ne mai strângi asta. Tu ne meream și să ne veneam cu tine împreună. Ai un loc în casa ta să mai trăiești, tătuță, de ce te-ai dus așa de repede? Vai, tătuță, că nu te uitat în viața mea! Nu te uitat în viața mea, dar te puțin te trăiesc eu! Dar e bună ai mai fost cu mine! Tătuța mea, tătuța! Vai, și înțeleg! Vai, tătuța! Vai, dar tu nu te duci, nu te duci. Vai, puiuțul meu, vai, puiuțul meu! Vai, nenicuța! Nu te lăsa, mă, tu mă dai acasă înapoi, tată! Hai acasă, puiuțul meu! Hai acasă, vai, usturatul meu! Usturatul meu! Usturatul meu! Hai acasă, puiuțel! Vai, mă lăsați să mă leagă!
Dați-vă mult, dați-vă Radu, hai bune, pune!